Părintele Atanasie era fratele după trup al starețului. A venit lângă el îndată după vindecarea sa în urma acelui accident la marină în anul 1933. Era foarte cultivat pentru acea vreme, absolvent cu notă maximă al Școlii Superioare de Comerț. Era și un foarte bun caligraf. Printre numeroasele daruri pe care le avea era și cel al muzicii. Pe când se afla în lume, învățase muzica occidentală și să cânte la vioară. Când a venit în Sfântul Munte, a învățat foarte bine de la bătrânul Modest și muzică bizantină. Avea o voce minunată și o rezistență atât de mare încât putea duce singur o priveghere de 7-8 ore cu toate citirile și cântările ei. Cu toate acestea, în ciuda calităților sale intelectuale, care pentru acea vreme erau de invidiat, părintele Atanasie avea multă smerenie și nu le dădea nicio importanță. Atât de indiferent era față de acestea, încât nici măcar nu-și amintea că a studiat. De asemenea, avea o uimitoare putere și rezistență trupească. Mai mult decât toți ceilalți, el mergea pe la mănăstiri și schituri pentru treburile obștii. Lua rucodelia și o dădea pe la mănăstiri în locul alimentelor, hainelor sau oricărui alt lucru care era necesar. A făcut această ascultare ani de zile, deși avea probleme cu inima și o astmă ereditară. Pentru a evita întâlnirile cu diferiți monahi și grăirea în deșert care ar fi urmat, umbla de obicei noaptea. Toți cei care au călătorit vreodată noaptea printre stânci și pe cărările greu de străbătut ale Sfântului Munte cunosc cât de periculos este acest lucru. Purta o dulamă zdrențuită, plină de petice și ținând în mână o metanie mare, mergea rostind rugăciunea lui Iisus. Vechi ascez din Atos și-l amintește și astăzi cum umbla noaptea cu o traistă foarte mare în spate, de mărimea unui dulap. Atât de mult s-a ostenit în această ascultare încât până și picioarele i s-au strâmbat. Pentru toate aceste osteneli pe care le-a făcut umblând noaptea, starețul i-a spus odată: se va scrie în istoria Sfântului Munte că părintele Atanasie, fratele starețului Iosif, s-a ostenit atâta. Ei, Gheronda, nu mai spune așa, eu sunt o adevărată lepădătură. Ba da, părinte Atanasie, este așa cum îți spun. A rămas vreun drum pe care să nu fi mers încărcat cu greutatea în spate? Odată, întorcându-se la chilie dimineață, după ce părinții terminaseră obișnuita lor priveghere, a bătut în poarta de afară. Voi merge eu să deschid, a spus starețul. Cine este acolo? Este cel pe care l-a văzut Sfântul Macarie cu ticvulițele, adică diavolul numindu-se astfel pe sine diavol, a răspuns părintele Atanasie. A, părintele Atanasie, intră înăuntru. Starețul a cunoscut după voce că era fratele său. I-a deschis și părintele Atanasie cu capul albit și cu cocoașa pe care a dobândit-o din căratul greutăților. A intrat înăuntru având în spate traista, pungile și coșurile. Cu adevărat, i-a spus starețul, semeni cu acela cu ticvulițele, traista până sus, coș pe aici, coș pe acolo, pungă pe aici, sticlă pe acolo, ești blindat ca un rac. Părintele Atanasie nu avea aceeași jertfire de sine precum starețul. Cu toate acestea însă aducea slujiri prețioase, căci deplasându-se el peste tot unde era nevoie, le dădea starețului și părintelui Arsenie prilejul de a se ocupa mai mult cu nevoința isihastă și cu rugăciunea minții. Starețul Iosif nu voia să devină preot, deși era foarte curat și neîntinat încă din lume. Și aceasta pentru ca să nu se preocupe cu Sfintele Liturghii și cu slujirea preoțească și astfel să poată avea mintea nerăspândită și să se poată dărui cu totul lucrării rugăciunii minții. Atât de mare era dorința sa de liniștire încât nu-l atrăgea marea vrednicie și taina preoției, pe care nu o desconsidera deloc, de vreme ce este centrul întregii vieți bisericești ortodoxe. De aceea îi spunea părintelui Arsenie: dacă vom deveni preoți toți,
Ne vor spune, vino la această colibă ca să liturghisești, mergi la priveghere la cutare schit, vino la cutare mănăstire, și în felul acesta nu ne vom putea păstra rânduiala. Prin urmare, nu ne trebuie preoția, vom găsi noi un preot ca să ne facă din când în când Sfânta Liturghie, pentru a ne putea împărtăși cu preacuratele taine. Deși părintele Atanasie avea o rezistență mai presus de fire și era un mare iubitor de osteneală, cu toate acestea era neputincios în războiul cu gândurile. Nu rostea rugăciunea neîncetat, așa cum învăța starețul, și din această pricină era mult chinuit de acest război. Ba mai făcea și neascultări și adeseori își săvârșea voia proprie, și astfel cădea în deznădejde, dar din fericire era starețul care îl sprijinea. Pentru părintele Atanasie se ruga, în afară de starețul Iosif, părintele Arsenie și ieromonahul Efrem. Odată starețul a spus, astăzi m-am rugat pentru Atanasie atât de mult încât este cu neputință ca Dumnezeu să nu-l miluiască. A fi părinte duhovnicesc este o nevoință grea, căci părintele duhovnicesc trebuie nu numai să dea pilda cea bună, dar să și rabde neîncetat neputințele și greșelile fiilor săi duhovnicești. Cât de ostenitoare este lucrarea părintelui duhovnicesc și ce mari răspunderi are, de vreme ce, așa cum spun Sfinții Părinți, mai grea decât toate este povățuirea sufletelor. Griji, osteneli, ispite, întristări, suspine, temeri, neliniște, agonii, rugăciune cu lacrimi, sfătuiri, mângâieri, mustrări, toate acestea caracterizează viața părintelui duhovnicesc. Părintele duhovnicesc și starețul suferă foarte mult până când Hristos ia chip în fiii săi duhovnicești, deoarece fiecare om este diferit și se deosebește unul de celălalt, precum bumbacul de fier. Unele suflete se lasă convinse cu multă ușurință, pe când altele au nevoie de cuptorul ispitelor pentru a se înmuia. Și cu cât caracterul ucenicului este mai dificil, cu atât mai grea este lucrarea duhovnicului și a starețului. Cu privire la acest subiect, starețul scria din experiența sa, cel mai bine ar fi fost ca toți să aibă un caracter bun, să fie smeriți și ascultători. Dar dacă se va întâmpla ca cineva să aibă firea mai tare decât fierul, să nu deznădăjduiască. Este nevoie de luptă, dar cu harul lui Dumnezeu poate birui. Dumnezeu nu este nedrept ca să ceară altceva decât ceea ce a dat. În măsura în care a dat darurile, în aceeași măsură cere și lucrarea lor. Ca om, părintele Atanasie se abătea de la calea cea dreaptă, dar Dumnezeu vedea ostenelile pe care le făcea pentru obște și mai ales stăruința lui, împocăința și dorința lui de îndreptare. Uneori, când starețul se pornea să-l ocărască, părintele Atanasie spunea cu smerenie, lovește-mă, Gheronda, ca să mor odată. Cu toate acestea, în ciuda caracterului său dificil, părintele Atanasie l-a slujit cu multă sârguință pe stareț. Fapta cea bună pe care o făcea părintele Atanasie era că, deși întâmpina greutăți atât de mari în viața duhovnicească, cu toate acestea nu și-a părăsit starețul, ci a rămas în ascultarea mucenicească până la capăt. Astfel, încet, încet, căzând și mereu ridicându-se și punând început bun, a ajuns la cunoașterea propriei sale slăbiciuni și cu ajutorul acesteia a putut răbda continua pedagogie a starețului. Astfel, a ajuns la o adâncă smerenie, iar pe aceasta s-a clădit lepădarea de sine. Deoarece părintele Atanasie se ostenea mereu cu căratul, se întorcea de multe ori la ore nepotrivite. Din această cauză, ca să nu deranjeze tipicul obștei, starețul Iosif i-a făcut o colibă mică în afara chiliei. Așadar, în această chilie micuță avea o sobă și 2 scânduri în loc de pat. Abia de mai prisosea puțin loc ca să-și facă metanile. Părintele Atanasie venea foarte ostenit de la ascultarea sa. Își făcea îndatoririle duhovnicești, după care îl lua somnul stând în genunchi. Adormea pe unde apuca, de multe ori iarna adormea sprijinindu-se de soba încinsă, dar nu se ardea pentru că îl păzea Dumnezeu. Uneori atunci când intra în chilia sa ca să se odihnească după atâtea osteneală, găsea acolo și câte o viperă, el însă îi spunea cu nepăsare, dacă vrei, mușcă-mă.
și apoi cădea frânt de oboseală ca să se odihnească, iar vipera pleca. Acest om trăia în chip minunat, îl izbăvea harul lui Dumnezeu. Părintele Atanasie a ajuns să fie renumit în Sfântul Munte pentru traistele sale uriașe. Așa cum am mai spus, umbla noaptea, dar cum reușea să nu alunece în vreo prăpastie, cu greutăți atât de mari în spate, numai Dumnezeu cunoaște. Odată venea de la îndepărtatul schit al Noii Tebaide, mănăstirea Sfântul Pavel. Avea vie acolo, în regiunea Monoxilitis. Iar el a mers să ia niște struguri. Apoi a trecut muntele de partea cealaltă și a mers la mănăstirea Constamonitu, de unde a luat legume. Apoi s-a mai dus și pe încă la 2 mănăstiri și a luat și de acolo alimente. La sfârșit a apucat pe drumul de întoarcere, purtând în spate o traistă uriașă ce semăna cu un dulap. Câteva sacoșe agățate de centură și altele pe care le ținea în mâini. Era mai încărcat decât un catâr. Și astfel, împovărându-se din dragoste cu toate aceste alimente, a apucat pe drumul de întoarcere și a ajuns la Arsanaua mănăstirii Sfântului Pavel. Acolo, zărindu-l pe Bargagiu, împreună cu fiul său, i-a strigat: "Unde mergi?" "Merg la schitul Sfintei Ana. Mă iei și pe mine?" "Te iau." S-a urcat în barcă cu traista în spate și transpirat cum era s-a gândit. Să nu scot traista ca să nu răcesc, mai bine să o țin în spate. Fiind foarte ostenită, a țipit, însă la o mișcare bruscă a bărcii, părintele Atanasie a căzut în mare și, deși fusese marinar, nu știa deloc să înnoate. Vai, tată, s-a dus călugărul, s-a scufundat. Amar nouă, să mergem și la închisoare, acum a strigat deznădăjduit barcagiul. Din fericire însă l-au pescuit cu vâslele, l-au ridicat și l-au pus în barcă. Tot drumul așa a stat luarcă și cu traista în spate. A coborât la Arsanaua schitului Sfintei Ana, iar de acolo a urcat la starețul său, ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Războiul gândurilor i-a pricinuit o adâncă prihănire de sine și această lepădare de sine mai presus de fire, care îl făcea să ne socotească orice primejdie. Așa cum am mai spus, părintele Atanasie era foarte chinuit de războiul gândurilor. Uneori aceste războaie deveneau comice. Odată, pierzându-și răbdarea, părintele Atanasie a spus: "De vreme ce ispitele nu se mai termină, o să mor și gata." "Și ce o să faci?" l-a întrebat starețul. "O să fac greva foamei. Nu voi mânca până ce mă va lua Dumnezeu." "Fă greva foamei," a răspuns starețul. "Părintele Arsenie, lasă-l să facă greva foamei." Starețul era un comandant înțelept. Cu minunatul său dar al discernământului, starețul a înțeles că nu-l puteau convinge prin cuvintele sale. L-a lăsat așadar să se topească de foame, iar părintele Atanasie timp de 7 zile nici nu a mâncat, nici nu a băut. Stătea în biserică, sprijinindu-se într-un toiac și cu metania în mână. Ne miram și noi cum de atât de slab fiind mai stătea în picioare. 7 zile fără mâncare, apă și somn și încă mai trăia. Era foarte aspru. Deși trecuseră 7 zile, vedea că încă nu începuse să flămânzească. "Mănâncă ceva, părinte Atanasie," i-a spus starețul. "Nu, lasă câinele să moară." "Las că te aranjez eu," s-a gândit starețul, apoi a strigat tare așa încât să-l audă toți: "Părinte Arsenie, fă niște turte prăjite." Aceasta a spus-o gândindu-se că astfel va gâdi la nasul părintelui Atanasie. A început așadar bătrânul Arsenie să prăjească, tot locul acela s-a umplut de fum și de miros. Astfel, la toți părinții li s-a făcut poftă de turte și fiecare a mâncat câte 2-3. Părintele Atanasie privea. La sfârșit nu a mai putut răbda din pricina mirosului puternic și a foamei și a spus: "Haide, măi, copile, că eu oricum nu mor." "Ei, de vreme ce nu o să mor, mănâncă," îi spune starețul. "Uite aici, ai niște turte prăjite." "Da, Gheronda, voi mânca, că și așa nu mor." "Hai, părinte Arsenie, prăjește și pentru părintele Atanasie, care este atât de flămând." Și a început să mănânce, a luat o turtă, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oare unde intrau atâtea? Stomacul să-i fie atât de slăbit din pricina nemâncării, iar el să mănânce acest aluat prăjit? Era un om mai presus de fire. A ajuns la 7. "Ei, nu mai prăjesc alta," a spus părintele Arsenie supărat,
Când o să te saturi? 7 ai mâncat. Părinte Arsenie, a răspuns el liniștit, dacă voi mai deschide încă o gaură la centură, vei prăji încă 7. Atunci părintele Arsenie a lăsat tigaia și i-a spus, ia tu tigaia și prăjește, ia și făina și fă câte vrei. Și zicând acestea s-a ridicat și a plecat. Părintele Atanasie, în ciuda neascultărilor și a ostenelii pe care o pricinuia starețului, avea și descoperiri dumnezeiești. Odată când toți părinții se aflau în bisericuța lor, la sfârșitul liturghiei se apropie de stareț și îi spune: Gheronda, oare ce să fie ceea ce am văzut? Așa cum stăteam în strană, l-am văzut pe părintele Efrem cu un toiag în mână, iar de-a dreapta și de-a stânga erați Sfinția voastră și părintele Arsenie. Atunci starețul a înțeles că fusese o descoperire dumnezeiască pentru ucenicul său Efrem, dar ca să-l ferească de mândrie și pe el și pe părintele Efrem i-a spus: haide, pleacă, dormi în biserică și de aceea visezi. Adeseori unii monahi îi spuneau starețului că părintele Atanasie este un adevărat înger, iar el le răspundea: este înger, dar să luați aminte să nu-l călcați pe aripă. Iar aceasta o spunea fiindcă uneori părintele Atanasie se mânia. Până la adânci bătrâneți, părintele Atanasie s-a ostenit foarte mult. O făcea din dragoste ca să-i odihnească pe frații săi pentru a avea răsplată de la prea dulcea noastră Maică. De când obștea s-a mutat la noul schit, el a rămas la chilia dormirii Maicii Domnului până aproape de sfârșitul vieții sale. La bătrânețe, când starea sănătății sale s-a înrăutățit, starețul Iosif i s-a arătat în vis și i-a spus să se închinovieze la mănăstirea Filoteu. Îi putreziseră picioarele din pricina mersului pe jos și a mâncărurilor necurate pe care le mânca. Tot ce era necurat, părintele Atanasie mânca, și aceasta o făcea din pricina marii lui smerenii. Astfel i-au putrezit picioarele în așa hain încât găurile îi ajunseseră până la os. Îl mâncau viermii de viu, rănile îi miroseau atât de urât încât nu puteai nici măcar să le privești. Părinții de la mănăstirea Filoteu își amintesc că, deși părintele Atanasie nu putea să pășească, cu toate acestea se plângea că nu-i dădeau vreo ascultare și striga: părinților, nu vă lipsiți de răsplată. Chiar și paralizat fiind, nevoitorul Atanasie voia să se ostenească pentru a nu se lipsi de răsplata sa cerească. Astfel a devenit o pildă luminoasă pentru frații din mănăstire. Mulți sunt cei ce s-au smerit când i-au văzut nevoința, chiar și acum, după atâția ani, și-l amintesc pentru nevoința sa și pentru eroicele sale isprăviri ascetice. Părintele Sava Filoteitul se străduia să-i aline puțin durerile și să-i curețe rănile, dar starea lui era înfricoșătoare. Viermii se ascundeau în cărnurile sale putrede ca într-un burete. Cât de urât mirosea atât el cât și chilia sa din pricina viermilor și a cărnurilor sale putrede, de vreme ce picioarele îi se ca îngrenaseră într-un stadiu avansat. Însă părintele Atanasie a făcut răbdare până la sfârșit, fără să murmure. A plecat din această viață ca un mucenic. În 1983 a fost nevoie să ies din Sfântul Munte și părintele Atanasie a folosit acest prilej pentru a se întoarce înapoi la iubita sa chilie de la Nord Schit, acolo unde trăise atâția ani ca ascet, acolo unde adormise starețul și fratele său. Însă acum nu mai putea merge pe picioare, îi putreziseră până la os. Cu toate acestea a plecat de la Filoteu, dar după o jumătate de oră de mers nu a mai rezistat și s-a prăbușit la pământ, între niște rugi, rămânând singur și neajutorat. Au trecut zile întregi până când părinții l-au găsit, apoi s-au înștiințat să mă întorc la mănăstire. Îndată ce am ajuns la mănăstire, am și alergat la locul unde se afla. Când l-am găsit, i-am spus: hei, părinte Atanasie, întoarce-te la mănăstire. Avea o slăbiciune pentru mine, mă iubea mult. Pentru tine mă voi întoarce, astfel nu m-aș mai întoarce. Unde te duceai? La chilia mea de la noul schit. Dar sfinția ta nici picioarele nu le poți târî. Te-au găsit după atâtea zile căzut și, dacă n-ar fi dat de tine atunci, ai fi murit ca un câine în vie. Vino să rămâi la noi, o să te pomenim, îți vom face 40 de liturghii,
Rămâi în chinovie ca să pleci de aici ca un viețuitor de chinovie. Starețul se va bucura. Ei, atunci o să mă întorc. A primit să se întoarcă ca să nu moară făcându-și voia proprie. Era și un adevărat ascultător. Nu au trecut multe zile și a adormit la 11 septembrie 1983, la vârsta de 76 de ani. A adormit ca un ascultător, ca un viețuitor de chinovie, răbdând fără să murmure dureri înfricoșătoare, în smerenie adâncă. A avut un sfârșit cuvios, a plecat să-l întâlnească pe iubitul său stareț și frate. A plecat să se desfăteze de roadele ostenelilor sale mucenicești și ale nesfârșitelor sale călătorii și cărăușii. Iar egumena Sfântului Munte, Preasfânta Născătoare de Dumnezeu, ce a rânduit ca să-l slăvească? S-au aflat la mormântarea lui 3 episcopi. Chiar și egumen să fi fost, tot nu ar fi avut la mormântarea sa 3 episcopi. Dar aceasta a economisit-o prea dulcea noastră Maică.